Bună ziua, bună ziua, bine ați venit, am intrat din nou în direct și aici o să avem nevoie pentru crostata noastră de un ou, vedeți? Un ou, apoi 100 de grame de zahăr, eu aici am zahăr brun integral, dar puteți pune și zahăr normal, 125 de grame de unt, un praf de sare, 8 grame de praf de copt, coajă de lămâie, de portocale, esență de vanilie, ce doriți, rom, așa, și făină, circa 500 de grame de făină. O să o adăugăm treptat, deci făina cât cuprinde. Deci 125 de grame de unt, 100 de zahăr. Eu aici am zahăr brun integral, dar puteți pune și zahăr normal. Așa. Am să pun și un praf de sare. Coajă de lămâie. Deci când aveți lămâi biologice, portocale, le puneți cu zahăr și le conservați în frigider. Și este o aromă naturală. Așa, și eu pun așa o linguriță de coajă de lămâie. Ia uite. Și să amestecăm untul cu zahărul. Așa, eu cred că am să fac totul cu mâna. Untul cu zahărul. Acum să adaug și ouul. Amestecăm așa bine. Mai amestec puțin și apoi adaug făină și cu praful de copt. Așa. Acum adăugăm o parte din făină și cu praful nostru de copt. Așa. Îl punem pe tot. Și amestecăm așa bine. Zahărul este aproape topit. Așa. Ia uitați, vedeți? Cam așa arată. Așa. Și mai adăugăm făină ca să facem aluatul nostru. Așa. Adăugăm făină. Ia uitați cum arată. Vedeți? Așa. Și acum am să pun acest aluat în folie alimentară și îl lăsăm să se odihnească puțin. Ia uitați cum a reușit, vedeți? Așa. Cam aceasta este consistența. Nu trebuie să fie nici prea tare, dar nici prea moale. Și acum îl punem așa aici și am să-l dau la frigider să se odihnească. Aici avem aluatul nostru odihnit de crostată. Îl desfacem. Și o voi pune într-o formă de 22. Deci eu nu o ung, o las așa, are destul unt în interior. Și acum, am să rup în două. Și o să întind aluatul așa în interior aici. Întindem așa cu mâna, încet, încet. Să dăm formă la crostata noastră aici și să o umplem. Așa, cum depinde cât de gros doriți să fie stratul de dedesubt. Puteți face două crostate, vă ies cam de 22. Și ne ducem aici pe margine și facem și marginile, să nu fie prea groase. Nu ne place prea mult aluat, cât mai multă.
Vedeți? Așa. Acum voi pune Nutella. Așa, un strat. Nici prea gros, dar nici prea subțire. Și acum dăm deoparte, să întind ca să decorăm pe deasupra. Și am să întind. Și acum, aici avem crostata noastră. Am să păs marginile puțin așa în jos. O să le apăs așa cu un... Așa. Și acum voi tăia floricele și le vom pune pe crostata noastră. Așa. Puteți tăia pe hârtie și le băgați floricele, scoateți surplusul și apoi băgați un pic la congelator să se întărească și imediat le luați și le puneți. Și ne jucăm. Ia uitați, cam așa a ieșit. Întoarsă invers, eu am făcut-o invers. Ia uitați. Am să o dau la tor, la 170 de grade, o să vedem circa 20 de minute. Încercăm, este foarte subțire. Și să vedem crostata cum este. Este aproape gata, ia uitați-o. Așa. O mai las puțin, puțin, puțin. Ia uitați ce minunăție. Eu vă pup dulce. Vă îmbrățișez cu mare, mare, mare drag și vă mulțumesc, vă mulțumesc, vă mulțumesc din suflet pentru vizionare, că sunteți alături, că îmi dați like, că distribuiți. Vă pup dulce, dulce, dulce și vă mulțumesc, vă mulțumesc din suflet. O zi frumoasă, vă doresc multă, multă sănătate.